Depinde cum privești problema superstițios. Mai degrabă aș zice că sunt în zonele rurale și persoanele în vârstă, nu neapărat fanatici, dar sunt legate de niște cutume, de niște obiceiuri, de tradiții, peste care nu vor să treacă. Și atunci micile lucruri mărunte socot că le aduc bine, le fac bine și atunci le respectă. Mai degrabă le transmit niște povești, că e frumos să știi și să ai niște povești. Iar superstițiile vin de la sine, dar cei care o fac sunt cu deosebire bunicii, mai puțin părinții. Aș spune că am auzit chiar mai multe cu povești în care lucrurile s-au întâmplat asupra unui colectiv de oameni sau unui grup de oameni, un alai de nuntă, de exemplu, sau legate de clădiri, locuri speciale, care au o încărcătură și religioasă și istorică. Sunt cu siguranță. Multele din ele au explicații științifice. Cu siguranță au explicații științifice. Sunt zone situate fie în vârf de munte, fie la nivelul solului sau chiar sub pământ. Zone energetice, nu? Zone energetice, porți spre dincolo, se spune. Lucruri care sunt vizitate. Trosnituri, zgomote speciale, sigur că am auzit, dar am asistat la o furtună izbucnită, cum se spune, din senin, pe malul lacului Razel, unde mă aflam cu un grup de profesori și elevi. Dintr-o dată, un lac perfect liniștit, pe care bătea soarele ca o oglindă, s-a întâmplat să izbucnească o furtună care a ținut preț de câteva minute și se spune că dacă ai ghinionul să te prinde acea furtună, dispari. Rare ori se întâmplă ca oamenii să mai ajungă la mal teferi. Până la urmă, trebuie să ținem cont că lacul Razel a fost, de fapt, un golf, cu vremea colmatându-se a ajuns lac, apoi curenții și poate și izvoarele și poate și curenții marini și aerul, ceva se întâmplă. Este suficient de adânc încât oamenii nu mai apar. Da, multe cazuri. Din păcate, multe cazuri. Și dacă îi întreb pe pescarii bătrâni de ce merg să pescuiască în continuare, au spus că nu toți mor. Sunt unii chemați să moară. Pescari sunt câteodată unii pusnici, sunt oameni care sunt destul de puternici să trăiască în mijlocul naturii. Apoi mai sunt cei care au grijă de pădure de obicei, sunt specialiști în zona forestieră, ingineri silvici sau sunt oameni care culeg sau cunosc bine pădurea sau păstori. Dacă ajungi să discuți cu ciobanii, cu tot felul de păstori, știu o mulțime de povești. Nu știu dacă sunt adevărate sau nu, dar sunt povești legate de obicei de lac și de oameni. Am rugat în primul rând profesorii să se implice, Profesori locali? Profesori din zonele respective. Ei vor apela cu siguranță la părinților, la rude sau chiar la părinții elevilor. Astfel vor intra în contact direct cu lacurile acestea și chiar și cu alte locuri. Acest proiect îl vom lansa deja din 2 februarie legat de Ziua Zonelor Umede, deci îl pornim în februarie și încercăm să-l finisăm poate până la Ziua Apei.